Miercuri 16 martie, Camera Deputaților a adoptat în unanimitate modificarea legii adopției. Conform actului normativ, cei care adoptă copii mai mari de 2 ani vor putea opta pentru un concediu de acomodare de un an și de o indemnizație lunară de circa 1700 de lei, acordată pe parcursul celor 12 luni de concediu. Proiectul de lege pentru modificarea și completarea legii numărul 273/2004 privind procedura adopției prevede acordarea unei indemnizații lunare în cuantum de 3,4 din indicator social de referință, echivalentul a 1700 de lei. Proiectul de lege a fost inițiat de Guvernul României și adoptat de Camera Deputaților, care este fort decizional. Actul normativ face mai flexibilă procedura de evaluare a adoptatorilor și susține demersurile de adopție ale acestora prin prelungirea viabilității atestatului de familie adoptatoare de la un an la 2 ani și revizuirea dispozițiilor referitoare la realizarea potrivirii copilului cu o familie adoptatoare. De asemenea, vor fi reduse termenele în care instanța de judecată trebuie să soluționeze cauzele pe care le presupune finalizarea unei adopții prin reducerea termenului de apel la 5 zile de la 30 de zile cât este în prezent. În plus, proiectul de lege reduce termenul în care un copil devine eligibil pentru adopția internațională de la 2 ani la 1 an. Proiectul va fi trimis spre promulgare președintelui Klaus Iohannis.